Bună, sunt Radu și azi o să ne jucăm un nou joc pe canal pe nume Undomed. De-abia am apucat de el, mă rog. Yeah. Deci dacă știți, este un fel de copie după Doom, dacă știți. Doom-ul acela vechi. Haide. Ne dăm. Ok. Merge foarte prost, știu. Nu, așteptați. Uitați, cam genul ăsta e. Dai, you little worm. Oh my god. Să e altfel, mă, decât Doom. Și știu că la Doom nu puteți să te duci, uite, sus, jos, așa. Țin minte că l-am mai jucat odată și treceam parcă pe la level 24, era foarte greu. Bă, dar n-aș putea să trec așa decât să omor pe toți ăștia cum să mă întâmplă. Gloanțele. I don't care about that. Gata, bossule, atâta tot. Very simple. Nu! N-am nevoie de așa ceva. Bă, deci dacă mi-apare ea reclamă, fac criză. Ui, tot. Bă, dar eu când am jucat asta țin minte că nu era pe 1. Uite. Sau, bă, da, așa era pe 1. A, direct pe el. Haide. A, nu, vreau. Sunt aici. Stai, ce? Tu-ți bagi joc de mine? Păi și care-i mă faza? Am avut senzația. What is this? N-am înțeles. Păi stai, mă. Nu m-am dus eu prin locul bun sau? What's the face? Sunt locuri secrete? Ca în original Doom? Văd că nu. Și atunci ce trebuie să fac, mă? Că jocul e stricat. Cred că pot să o distrug. Nu, nu pot. Nu știu ce să fac. Mare lag. Uite aici. Dar ce? Au schimbat muzica. Păi da, mă, și cum să fac? Nu pot să cred. Băi, poate e pe aici. Frate. Bine, stați un pic. Hai să ne scoatem. Să dăm la home. Și frumos să intrăm pe survival, că am văzut că e ceva cu survival. Uite. Să ne dungeon level 3. Hai, mă, că s-a blocat. Bă, jocule. Mamă, frate. What? What? Ok, din păcate o să intrăm din nou. Pentru că e enervant, frate. Ce naiba are? E pe făraj jocul ăsta. Da. Very ciudat.
Haide. Hai mă odată un domed. În sfârșit. Nu merge? Ba da. Bă, și știu, trebuie să iau niște... Treci mă aici. Bă, dar cât costă un pistol? 100 de de-astea. Da, nu-i bine. Dar o drojbă. Poate mai ieftină. Nope, mai scumpă. Ai știu pe ăștia, mă, periculoși. Aoleu. Mamă, facem aici mare 360. Mamă. Merg aici ca nebunul. Frate. Hai că e Wave 3. Gotcha. Wave 4. De cum se mișcă asta. Hai mă, fraiere. Să te văd ce poți să faci. Mi-a dat 2 de-astea. Acolo am nevoie de viață. Thanks for healed. Urăsc ca parcă mai multe de-astea. Sau prin muzicuța, mă. Dar de ce nu mai îmi dați, mă, viața? Bă, nu pot să cred, a murit. No, deci trebuie să... Că dacă nu o iau de la început, trebuie sau... Nu. Nu, mai bine și ceva nu. Ce? No! No! N-am nevoie, nu pot să ies. Shit. O, să zicem că asta nu e adevărat, ok? Hai odată! Mă enervează! Haide! Reclamă! Nu pot să cred, mă! Niciun... lasă-mă în pace! Hai, mă! Nu! Să ne prefacem că n-ați văzut aia, ok? Nu pot să cred. Cum merge? Mă enervează atât de mult. Uite, mă plimb, dar s-a schimbat. M-a luat de la Wave 5. Dar dă-mi viață, puiule! Bă, nu mai. Gata. Nu mai. Nu mai. Bă, deci dacă apare ea reclamă, nu-i de bine. Nu, fii atent. Bă, dar măcar mi-a lăsat banii. Perfect. Stați așa un pic. De ce nu ne comporăm noi un pistolaș? Bine, pe ăștia omorâm cu pumnul. Ăia negri omorâm cu pistolul, că sunt ceva mai tank, cum se zice. Dar ei nu sunt tank, uite. Dar aia, ăștia am văzut că au pistol. Asta nu. Bă! Perfect.
Bă, dar de ce nu spargem noi asta? De ce mă de ăștia stau? Că pot să fac 100 de wave-uri. Repede, bam! Bă, ești nebun? Ok. Bă, nu. Doamne ferește. Ok. Mamă, deci merg așa ca descreatul peste tot și de-aia nu pot să-l imeresc. Bă, ești nebun? Trage cu rachetuțe. Dar ce e asta? Deci dacă vin numai de ăștia, nu prea-i dă bine deloc. Dar măcar îmi dau câte două, adică... Nu mai am nici gloanțe. Asta nu e nimic. Nu, Tudor, lasă-mă în pace. Ok.